Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition Survival normal. Și am murit odată, am jucat off camera și am murit, mi-am pierdut itemele, dar nu vă supărați. Și mă duc să apucăm de aici, uitați. Bun, sper că pe videoclip să mi-am lag, că dacă nu, iar o să filmez mult, dar o să filmez pe consolă sau pe ceva. Ok, chiar sper să ne provoace atât de mult lag. Pe filmare. Nu știu, Minecraft o să-mi dea lag, că dacă îmi dă lag, Bă. E descărcat. Hai să ne culcăm. Astăzi vreau să lucrez să lasă norul. Stai că e o problemă. Nu am. Uite că. Bun. Bun. Se vede repejor că vreau să-mi fac un de-asta, o sabie și cam atât. Am lag și nu vreau să am lag. Ai. Nu vreau să am. Asta e episodul 3, cred. Am chinuit foarte mult să fac episoadele. Dar am o aplicație care mă ajută, cred. Și stați like acolo, că la un like micuț de la foarte micuț. Atât de micuț încât bun. Oaia. Scazi atac, da. Te-ai fost, dă încarci videoclipul ăsta și gata. Asta trebuie să te încarce.
Vai, ce mă disperi. Oh my holy macaroni. Ce mă disper. Așa, bun, în sfârșit ai calmat tabletul. În sfârșit ai calmat. Și ziceți-mi dacă vreți să-mi schimb skin-ul meu, pentru că uitați care e skin-ul meu. Îmi place, e șmecher. Îl vei avea mereu, cred. Bun. Haideți să continuăm cu rescătare, dar trebuie să mă concentrez pe acest lag incredibil. Uitați-vă și voi ce faci. Doamne, miliești, uitați-vă ce face. Bun. Bun. Haideți. Bun, și dacă faceți seria, nu uitați să vă dați un like, da? Acel buton foarte mare. Mare, acolo e micuț. Registrăm deja de vreo 10 minute. Bun. Mă voi duce să iau glass. Dacă mai am, dacă nu, voi lua. Mai am glass. Nu mai am. Ok.
să facem și gestul ăsta și după aia cred că voi încheia episodul. Nu știu, în episodul viitor voi termina tot, cred. Nu știu. Voi termina 4 episoade, voi termina această casă mirobolantă. Uite că am mai avut și acolo. Sunt sigur că am mai folosit asta. Ce ziceți de... scuze, nu mai pot sta pe viață. Trebuie să o dau pe viață. Bun, ăștia să mi se prelungesc și găsul ăla, că atunci voi planta spus. Bun. Deasupra lor cu alimente delicioase? Bun. Pa.